Așa cum se știe, deja de foarte mulți ani, în perioada de după postul Sfintei Maria, Comuna Terciu sărbătorește, sărbătorește, comunitatea. Cum va fi anul acesta? Când ați decis? Când vor fi acestea? Da, s-a decis destul de târziu să organizăm zilele festive ale Comunei. Suntem în plină organizare în momentul de față. Vor fi în 17-18 august, după Sfânta Marie. De obicei așa le organizăm în prima sfârșit de săptămână de după Sfânta Marie, 15 august. Să sperăm că vor fi niște evenimente reușite, pentru că este o perioadă destul de aglomerată din punct de vedere artistic, foarte multe cerințe și nu este foarte ușor să găsești artiști în această perioadă. Dar ne străduim să asigurăm niște spectacole de bună calitate și sunt convins că vom reuși să aducem artiști pe gustul locuitorilor din Terciu. Vor veni și din zonele învecinate, că de obicei așa se întâmplă și este bine că lumea să se întâlnească, să aibă timp de un pic de relaxare, pentru că este perioada concediilor, este vară și oamenii au nevoie după un an de muncă să socializeze și să... puțin de o lună. Bani sunt destul de puțini alocați, pentru că sunt anumite probleme financiare legate de bugetul comunei, dar ne vom sădui să ne încadrăm în bugetul alocat. De asemenea, vom acorda și diplome de cetățeni, nu de cetățeni de onoare, de cetățeni de onoare, dar pentru cei care au împlinit vârsta de nuntă de aur, da? 50 de ani de căsătorie, care se face în fiecare an. Anul ăsta nu vor fi diplome de cetățeni de onoare acordate pentru merite deosebite în, eu știu, în sfera activității legate de Comuna Terciu. Dar cetățenii de onoare comunei care sunt părinții sau bunicii noștri și care au vârsta deplinită pentru a celebra cei 50 de ani de căsătorie. Sunt oameni deosebiți și ne bucurăm în fiecare an să putem ajuta și să le mulțumim pe această cale. Va fi din nou, să zicem, împreună cu Centrul Județean de Cultură? Da, ne străduim să colaborăm. Întotdeauna am colaborat cu Centrul Județean pentru Cultură și sunt convins că și de data asta vom avea o colaborare bună cu ei, pentru că păstrăm tradiția și vrem să oferim spectacole de calitate.